care nu merge nici într-un bal, așa, fetele noastre umble cu păr lungi, plătite, așa, este fetele frumoase, cistite, așa, care nu umblă... Am înțeles. Dar nu-i vorba despre chestia asta, m-ați înțeles dumneavoastră greșit. Nu. M-ați înțeles greșit. Așa. Eu vroiam altceva, dar vreau să ne puneți o întrebare. Nu se pune problema. Sunt pentru niște elevi. Sunt foarte frumoși. Foarte frumos. O întrebare. Vreți? Sunteți de acord? O întrebare, uite, el a priceput. Așa. Și ce întrebare vreți să le puneți? Păi să fie cistit. Nu, întrebare. Întrebați ceva. Să întrebați pe ei Ceva de exemplu, uite, o doamnă mai încolo a luat o funie de ceapă și a întrebat câte cepe sunt pe funia asta. Așa, 12, 13. Uite, vedeți? Așa. Ceva de genul ăla. Întrebați dumneavoastră o întrebare din genul Puneți o întrebare, nu știu, despre ce știți dumneavoastră. Nu știu ce să zic. Păi nu dau cu seama ce întrebare e asta. Zice, Ce să zic? Ai priceput. Nu știu ce întrebare să zic. Nu, să zic așa, că e o fată să fie cistită. Nu, cum să fie? Așa. De exemplu, ceva de genul, cum să zic, câți cai să pot fi hămați la o căruță? Deci 2 cai. Nu, ceva de genul ăsta. Așa. Întrebați câți cai pot fi hămați la o căruță, atât. 2 cai. Dar trebuie să... Dar să întrebați dumneavoastră. Înțelegeți? Ziceți asta. Și eu vă filmez. Așa. Eu vă pun eu vă spun. Cât cai, așa. Întrebarea dumneavoastră pentru boboci este și dumneavoastră spuneți câți Cai pot fi înhămați maxim la o căruță. 2 cai. Deci maxim 2 cai. Maxim 2 și 6. Și după aceea 2 dați și 6. răspunsul. Da. Bine? Bun, Da. nu, și ea va spune, întrebarea dumneavoastră este... Motor, acțiune. Da, întrebarea dumneavoastră este și atunci dumneavoastră întrebați câți cai pot fi înhămați Deci, maxim la o căruță. maxim 6 cai. Da, dar dumneavoastră, Ăsta e răspunsul. răspunsul. Ăsta e Și dumneavoastră răspunsul. spuneți întrebarea. Să pui tu întrebarea. Așa, pentru copii. 6 cai. Ok? Deci întrebarea dumneavoastră va fi câți Da, cai despre pot balul fi înhămați... bobocilor. Da, nu, cât cai pot fi înhămați maxim la o căruță, ok? 6. Ok. Asta e răspunsul. Da? Dumneavoastră trebuie să puneți întrebarea care am spus-o eu. Da. Cai sunt înhămați Când la va o spune căruță, asta e Teodora. întrebarea. Deci, Da, întrebați. așa. Dubla 10, merge. Întrebarea dumneavoastră pentru boboci este? 6 cai. Asta e răspunsul. Da, și este și 2. Întrebarea. Așa. Trebuie să formulați întrebarea. Dar spuneți voi, să câștige Câți dacă nu cai știți ca ei. pot fi înhămați la o căruță? 2. Dar mă, tu... Haide că vă întreb pe voi. Așa. Da, acum. Noastră n-ați înțeles, nu m-ați înțeles ce... Păi dar despre ce e vorba că nu înțeleg? Tu trebuie să le întrebi pe ei. Cu bani. Deci, să întreb eu pe... Da, dar eu vă spun și după aceea. Ok? Deci ea va zice, fata va zice, care este întrebarea? Și Lasă că nu furăm Tibi, da. O secundă. Să nu filmează. Da, dă-i la... Deci ea va spune Așa. care este întrebarea dumneavoastră, iar dumneavoastră veți spune întrebarea mea este câți cai pot fi înhămați la o căruță? Întrebarea... acum, imediat. Așa. Da. Deci 3, 2, 1, merge. Care este întrebarea dumneavoastră pentru boboci? 2 cai frumoși. Asta e răspunsul. Așa. Întrebarea este. Deci tu zici de ei. Câți cai sunt înhămați la o căruță? Atât? Asta trebuie să Deci zici. atât spun. Numai atâta trebuie să ziceți. Câți cai sunt înhămați la o căruță? Max. Cât Atâta. cai sunt înhămați în căruță? La o căruță, e bun. Le ai. Da. Deci 3, 2, 1, merge. Așa. Și întrebarea dumneavoastră pentru boboci este? Cât cai este într-o căruță hamarz acum? Ok? Da, așa. Și acum ea va zice, iar răspunsul este... Așa. Vreau să spuneți 2 cai frumoși. Câți cai? 2 cai frumoși. Nu, acum. 3, 2, 1, merge. Iar răspunsul întrebării este? 2 cai frumoși. Mulțumim. Felicitări.